Salutare! În acest episod vreau să răspund întrebărilor voastre. Vă mulțumesc că urmăriți canalul meu de YouTube și vă mulțumesc pentru comentarii. Opiniile voastre sunt importante pentru mine. Am ales un mesaj care mi-a atras atenția și vine de la Rebel fără pauză. Mesajul spune așa: Bună! Realizez că extrema dreaptă este doar o etichetă? Îmi poți da un exemplu de măsură extremistă pusă în aplicare de unul dintre aceste partide europene pe care le-ai menționat? Voi răspunde la această întrebare. Először nézzük meg, hogy mi van, utána válaszolunk. Itt a szalonna, nézzétek, akkor is Livionéntől kérünk szalonnát is, és ha Livionéntől... Fidesul lui Viktor Orban din Ungaria este un partid conservator la bază, dar are foarte multe elemente care îl situează la extrema dreaptă. Premierul maghiar Viktor Orban și lider al partidului Fidesz are un discurs pronunțat anti-Uniunea Europeană, duce o politică de suprimare a vocilor critice, inclusiv de intimidarea presei, precum și o politică economică ultranaționalistă ce ignoră principiile europene. Este acuzat de opoziție, de jurnaliști, dar și de Uniunea Europeană că subminează statul de drept, motiv pentru care UE a și votat să înghețe o parte din finanțarea pentru Ungaria. Abia acum se discută despre dezghețarea unei părți a fondurilor europene care până acum au fost blocate. Orban are adesea un discurs cu accente pro-Putin și împotriva finanțării Ucrainei și accesului ei în Uniunea Europeană, plus o politică iredentistă legată de Transilvania. Chiar în momentul acesta în care discutăm subiectul despre ce predică și ce pun în practică aceste partide, urmează un summit european foarte important, la care se va discuta despre accesul Ucrainei în Uniunea Europeană și despre finanțarea Ucrainei, atât cu bani cât și cu mijloace de apărare. Ei bine, Viktor Orban este unul dintre cei care se împotrivesc atât accederii Ucrainei la Uniunea Europeană, cât și finanțării Ucrainei. Toți liderii europeni încearcă să-l convingă să nu-și folosească dreptul de veto pe care fiecare țară îl are la aceste summituri europene. Polonia încă este condusă de un partid conservator, Partidul Lege și Justiție, pe scurt PiS, al lui Jarosław Kaczyński, în ciuda faptului că în urma alegerilor o coaliție democratică în frunte cu Donald Tusk a câștigat peste 50% plus 1 din voturi. Totuși, PiS a luat cele mai multe voturi și, deși nu poate face o coaliție de guvernare, președintele Andrei Duda i-a dat șansa guvernării. Mulți cred că va fi un guvern cu o viață foarte scurtă. Este de așteptat ca guvernul pe care îl va propune acest partid să primească un vot negativ din partea majorității care s-a creat în urma alegerilor, iar Donald Tusk să poată prelua puterea executivă. PiS este un partid considerat naționalist, conservator și populist și a pus în practică timp de 8 ani principiile în care crede. Predică intervenționismul economic și are un mesaj eurosceptic, anti-LGBTQ și anti-avort. A subminat independența justiției și a presei, duce o politică anti-migrație. Deși Polonia este un mare susținător al Ucrainei, PiS a anunțat în campanie că oprește furnizarea de arme către țara vecină, după disputa legată de tranzitul cerealelor ucrainene. PVV, Partidul Libertății, condus de Geert Wilders, a câștigat alegerile în Olanda și are șanse să creeze o majoritate la guvernare. Deocamdată nu este la putere, pentru că nu are voturile necesare să guverneze singur și trebuie să strângă o coaliție. Așadar, nu știm încă ce ar face dacă ar prelua frâiele puterii, dar știm în ce crede. Are un discurs islamofob, vrea închiderea moscheilor, interzicerea vărului și scoaterea în afara legii a Coranului, anti-Ucraina, anti-migrație. De asemenea, are un discurs anti-Ucraina și anti-migrație. Wilders a promis în campania electorală că va stopa imigrația, va reduce cotizația la Uniunea Europeană și va bloca intrarea în Uniunea unor noi membri, inclusiv a Ucrainei. E un mare pericol și pentru extinderea Schengen, deci și pentru intrarea României în spațiul de liberă circulație. Mon projet politique est de donner à la patrie les moyens de sa grandeur et de donner aux Français les moyens de leur bonheur. Mon projet est de faire entrer la France
dans le 3e millénaire. Reunirea națională, condusă de Marine Le Pen în Franța, nu este la putere, dar crește constant și a obținut un scor record în 2022. Promovează un discurs împotriva Uniunii Europene, militând pentru un exit similar cu al Marii Britanii și împotriva imigranților. Le Pen a declarat că va promova lupta împotriva islamului și blocarea tuturor reformelor nocive, cum ar fi pensionarea la 65 de ani. A mai spus că dacă ea va fi președinte, Franța va ieși din NATO și nu va mai avea colaborări militare cu Germania. Și a declarat în trecut admirația pentru Putin. În plus, un raport al Comisiei de Anchetă a Adunării Naționale, una dintre camerele Parlamentului francez, a acuzat Frontul Național, precursorul actualului partid al lui Marine Le Pen, înființat de tatăl ei în 1972, că a fost cureaua de transmisie a Rusiei. Fratelii d'Italia, condus de Giorgia Meloni, actualul premier al Italiei. Înainte de a câștiga, Meloni a spus despre Uniunea Europeană că este un monstru incompetent și birocratic. A promis că va pune capăt șmecheriilor de la Bruxelles și că va pune interesele Italiei mai presus. În plus, a negat prevalența dreptului european asupra celui național. După ce a câștigat alegerile, Meloni a îndulcit tonul agresiv la adresa UE și ultranaționalist. Deutsche Welle scrie că premierul Italiei a înțeles că lucrurile merg mai bine și banii europeni vin când în culise se discută pe tonuri liniștite. Și aici vreau să fac o precizare care explică de ce aceste partide sunt considerate populiste. Adesea, partidele cu un discurs radical de dreapta se urcă pe valul unor teme populare, de aceea sunt considerate și populiste. Pentru că este la modă ca oamenii să fie supărați pe Uniunea Europeană, este la modă ca oamenii să fie supărați pe partidele mainstream, este la modă și poate și justificat ca oamenii să fie supărați pe anumite măsuri. Dar când aceste partide, care se urcă pe nemulțumirile oamenilor, ajung la putere, renunță la tonul agresiv și la măsurile extremiste pe care le promit în campanii, se rebranduiesc și devin dintr-o dată frecventabile. De ce se întâmplă lucrul acesta? Pentru că își dau seama că democrația, pluralismul ideilor și măsurile luate de Uniunea Europeană, plus finanțarea europeană, nu sunt atât de nocive pe cât predică ele în campanie că sunt. La 30 de ani de la Revoluția Română pornim o formațiune politică a românilor care să reprezinte interesele românilor. Prima formațiune. Ajungem la România și la AUR. Partidul lui George Simion nu a fost niciodată la putere, așa că nu putem spune ce măsuri ar implementa, dar știm ce predică, un naționalism exacerbat. Este eurosceptic și antioccidental, pedalând pe teza că nu trebuie să fim cetățeni de mâna a doua, sclavii Europei și ai Occidentului. Spune că vrea să fim în Uniunea Europeană și NATO, dar în termenii noștri, și să nu acceptăm deciziile care se iau la nivelul acestor foruri. Simion se împotrivește oricărui ajutor acordat Ucrainei, dar susține că nu este prorus. Este uimitor, absolut, cel puțin pentru mine, cum alegeți să susțineți copiii altor țări, iar pe copiii României îi ignorați. Sunteți niște canalii pentru că dați bani ucrainienilor, bani pe care îi luați de la gura copiilor români. Promovează ideea că multinaționalele pleacă cu profitul din țară și predică naționalismul economic. Vrea să inducă ideea că alții ne fură bogățiile. Partidul său a avut o ieșire antisemită într-un comunicat oficial de presă, când a spus că istoria Holocaustului este o temă minoră. Ulterior însă, George Simion și-a reconsiderat poziția și s-a văzut cu ambasadorul Israelului la București. Are o atitudine anti-LGBTQ și promovează familia și căsătoria dintre un bărbat și o femeie. Promovează discursul agresiv și protestele care mereu s-au soldat cu violențe sau urlete. Parlamentarii trebuie să dea socoteală dacă vor vota certificatul verde. În jurul prânzului, protestatarii au forțat intrarea în curtea Palatului Parlamentului, au îndepărtat gardurile aduse de forțele de ordine și au trecut fără probleme de dispozitivul de pază al instituției. Unii au ajuns chiar pe treptele Senatului și au vrut să intre în clădire. Au fost mobilizați și angajații SPP din interiorul Parlamentului, care au blocat ușile. În timpul protestului, în clădirea Parlamentului se aflau și ambasadorii Statelor Unite și Japoniei. De altfel, ambasada SUA a anunțat că un vehicul care îi aparține, parcat în curtea Parlamentului, a fost avariat. George Simion îi hărțuiește pe parlamentarii de la alte partide, filmându-i non-stop și jignindu-i. El s-a repezit la tribuna principală la ministrul energiei Virgil Popescu, pe care a încercat să-l prinde de gât. Să-l îndepărteze pe domnul Simion. Rog chestorii să-l îndepărteze pe domnul Simion. Domnule președinte,
Am rugămintea la liderii de grup să vină până... Domnule ministru, opriți-vă puțin. Am rugămintea la liderii de grup să vină până la mine. Domnule Simion, luați mâna de pe domnul ministru. Ești un prost. Un ultim episod s-a petrecut recent cu președintele Camerei Deputaților de la PSD, Alfred Simonis, care reclamă că Simion l-a jignit grav în legătură cu mama sa. Claudiu Târziu, unul dintre liderii alianței, a negat simpatiile legionare, dar G4 Media a scris că în discursul susținut la o moțiune de cenzură, Târziu a spus: "Dacă eram legionar, știți cum procedam, da?" Așa, doar cu cuvintele, referindu-se la acuzații venite din sală. În plus, ar fi participat în iulie 2016 la o conferință organizată de șeful mișcării legionare, Șerban Suru, scrie G4 Media, preluând Actual24.ro. Cel care a fost la un pas să devină președintele de onoare al AUR și chiar candidat la prezidențiale, Călin Georgescu, și-a exprimat simpatia față de Putin. La o emisiune de la Realitatea Plus, potrivit Newsweek, el a spus astfel: "Vladimir Putin este un om care își iubește țara, este o persoană care, din punctul meu de vedere, cunoaște foarte bine unghiurile diplomatice, le stăpânește și este înconjurat de foarte buni profesioniști." Diana Șoșoacă, plecată tot din rândurile AUR, nu și-a ascuns vizitele la ambasada Rusiei, nici discursul pro-Putin, anti-Ucraina și anti-Zelenski. AUR a promovat antivaccinismul și nepurtarea măștii în pandemie, s-a împotrivit certificatului verde și a ieșit în stradă împotriva unei legi care prevenea separarea copiilor de părinți, ca să spună că actul normativ face exact contrariul. În timpul unui protest în Parlament, militanții săi au intrat în curtea Senatului, au pictat cu vopsea mașinile ambasadorilor SUA și Japoniei și au forțat ușile clădirii. Sper că v-am răspuns la întrebările pe care le aveați legate de ce ar putea să pună în practică sau ce ar vrea să pună în practică partidele catalogate ca fiind de extremă dreapta. Aceste partide radicale, populiste, ultraconservatoare sunt cele care predică ceva în campanie, iar apoi, când trebuie să intre în rândul lumii, de multe ori își abandonează tezele, pentru că aceste teze sunt populare și se urcă pe spinarea nemulțumirii oamenilor, dar când este vorba să le pună în practică, își dau seama că sunt niște chimere.